Reprezentanții Partidului Social Democrat au organizat în data de 14 ianuarie o conferință de presă la care au participat, alături de Vasile Iliuță, președintele formațiunii politice, directorii subordonatelor Consiliului Județean și deputatul Dumitru Coarnă. Pe lângă activitatea și proiectele de viitor prezentate de directorii subordonatelor, deputatul Dumitru Coarnă, secretar de stat în Comisia de Apărare, a vorbit despre activitatea derulată în cadrul Comisiei și problemele identificate în urma discuțiilor purtate cu cetățenii în comunele județului Călăraș. Am avut o întâlnire în data de 12 cu 60 de reprezentanți din Sistem de Apărare, Siguranță și Ordine Publică, și aici fac trimitere la polițiști, jandarmi, pompieri, SRI, STS, SPP, tot ce înseamnă Sistem de Apărare, Siguranță și Ordine Publică, 60 de reprezentanți care au venit în sediul Parlamentului la invitația și organizarea mea. Am încercat să culeg problemele lor, am încercat să facem o dezbatere deschisă, să găsim soluții pentru ca Sistemul de Apărare, Siguranță și Ordine Publică să funcționeze în condiții optime. Eram sigur că se întâmplă așa, adică s-a încercat o diversiune extrem de ieftină să distragă atenția de la fondul problemei, dar am fost extrem de atent și vigilant, am intervenit elegant, dar ferm, și lucrurile au fost așezate în logica firească. Spre bucuria mea, am început această dezbatere cu cei 60 de reprezentanți din Sistem de Apărare, Siguranță și Ordine Publică la orele 12 și am încheiat-o aproape de orele 17. Deci, practic, oamenii s-au simțit bine, oamenii au înțeles că PSD, că eu sunt aproape de ei și că împreună o să căutăm soluții la problemele pe care le-au ridicat. Am stabilit ca pentru viitor un grup restrâns din rândul lor să, împreună cu mine și reprezentanții Ministerului Apărării și Ministerului de Interne, să discutăm aplicat acele probleme din reglementare, și aici au fost două abordări extrem de aplicate: salarizarea, înghețarea salariilor și înghețarea pensiilor militare. Luni avem din nou comisie la orele 14, avem un PLX care face trimitere la legea 364 din 2004, e vorba de poliția judiciară. Deja am formulat amendamente și acolo. Lucrurile sunt extrem de clare și eu voi încerca, în calitate de secretar al acelei comisii de apărare, să aduc acel element nou, curat, real, ancorat în legalitate. În afară de activitatea în Parlament, eu am mai avut și o activitate în sensul de a culege acele probleme ale oamenilor din teritoriu. Și așa cum am promis în campania electorală, m-am deplasat în teritoriu, în localitățile din zona Olteniței. Și acolo am constatat niște nereguli de natură penală. Nereguli pe care le-am materializat într-o plângere pe care am adresat-o partidului de pe lângă Tribunalul Județean Călăraș, am înaintat-o, sau urmează să iei la poștă, înaintat și la partidul de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție. Am mai făcut o constatare de acolo, era un dosar penal, am verificat eu, este un dosar penal în lucru, lăsat în nelucrare la DNA din 2017, e vorba de Comuna Crivăț, 800 de tone de piatră, facturate de primarul de la acea dată, nici o piatră, nimic nu a ajuns în Comuna Radovanu, decât s-a facturat, s-a făcut plata, deci vorbim de falsus, de fals și așa mai departe, la Crivăț. La Radovanu vorbim de un contract de 10 milioane de euro, regia apă canal. Apa nu este bună nici pentru menaj. Avem analize, am constatat că sunt probleme, am recomandat oamenilor să nu folosească apa pentru consum, pentru că există riscul unei îmbolnăviri. Am formulat plângere penale și în legătură cu aceste aspecte. Contractul a început în 2012, trebuia încheiat în 2015, nu e încheiat nici în 2021. Plata a fost făcută integral, așa, pentru presă, date. A început efectuarea lucrărilor înainte de a se deschide licitația. Am mai identificat o problemă la căscioarele. Contract de concesiune, 65 de hectare luciu de apă, baltă, piscicolă. Iorga, un nume predestinat, îl cheamă. Iorga, de la căscioarele. Cel de la PNL, are datorie către primul. Deci nu se achită contractul, nu se achită concesiunea. De 10 miliarde, pe 1 milion și ceva de lei noi. Către primari, către locuitorii din comuna Căscioarele. Nu vrea să plătească. Adică îi dărea credință. A
Am vorbit cu domnul primar, l-am rugat să-mi extragă toate clauzele contractuale, să vedem dacă există posibilitatea rezilierii unilaterale, dar cu notificare și instanță. Dar pe mine mă deranjează atitudinea publică. Tu folosești un bun public al celor din Căscioarele cu niște obligații contractuale. Are o redevență de plată lunar. Nu plătește. Chiar de la PNL. Avem un primar destoinic, un primar nou, țin legătura în permanență cu el. Cel de dinainte... Păi dacă nu câștigam alegerile la Căscioarele, nu știa zici dumneavoastră acum de datoria asta. Nu știa nimeni. Vedeți? Faptul că PSD a câștigat primăria din Căscioarele... E un soi mare de infracțiune și acolo. Deci multe soiuri de infracțiune. Domnule deputat. Da, eu mă oblig că voi gestiona juridic această problemă. Am vorbit cu domnul președinte al Consiliului Județean, am vorbit cu primarii din zonă, o să-i gestionez, o să-i consiliez juridic, o să merg personal în zonă și o să încerc să așezăm lucrurile pe făgașul normal. Comunitatea pierde niște bani pe un bun public al comunității locale. V-ați întâlnit cu cetățenii în teritoriu, ce v-au reclamat, domnule deputat? Să ne mulțumim de creștere de prețuri? Nu, aici problema este că nu are cum să fie nimeni mulțumit de creștere de prețuri și înghețări de venituri. Practic, aceste creșteri de prețuri corelate cu înghețarea venitului înseamnă, în fapt, o scădere a salariului prin puterea de cumpărare. Dacă eu cresc prețul, am indexat prețurile, le-am majorat. Am înghețat salariile, veniturile, pensii și tot ce discutăm în zona de venituri. Clar că scade nivelul de cumpărare, este evident lucrul ăsta. Oamenii sunt total nemulțumiți, deja am văzut că au plecat, vorbeam asta la colegii de la Cartel Alfa, de unde am făcut o parte, deja au început să dezvolte activități de protest. Aveam o acțiune de tip caravana, au plecat din București, din Baia Mare către București, și vor picheta pe rând fiecare prefecturi și consilii județene ale partidelor care se află la putere acum, tocmai pentru această problemă. Înghețarea salariilor și pensiilor, nu corelată cu creșterea prețurilor, aici vorbim de prețul la energie, prețul la combustibil, care clar are un efect în lanța sau prețul la RAP. O să vedeți că în luna februarie, cred, o să ajungem la aproape 15-20% procentez în minus pe putere de cumpărare. O să vedeți lucrul ăsta la piață. O să constatați singur. Dacă acum cumpăram sau în decembrie cumpăram o sticlă de apă cu 2 lei, o să o luăm cu 4 lei, pentru că ăsta e efectul. Mă întrebați pe mine? Categoric, da. Da. Da, e politică. Problema... Eu chiar am o audiență la domnul prefect și am vorbit cu dumnealui luni, cred, l-am întrebat, vă mai găsesc joi acolo, a început să vedea, nu știu. O să merg după aia. Am o audiență pentru că e o problemă la Radu Banu, ne-am scris în audiență, sper să o rezolvăm, am înaintat-o în scris, sigur, sunt discuții tehnice, dar a fost destul de amabil cu mine, trebuie să recunosc lucrul ăsta public, am explicat că am conferință de presă, după conferință de presă mă așteaptă și printre altele l-am întrebat, vă mai găsesc joi? N-a zis, nu știu, cred. Domnul deputat, a decis că pensiile, majorarea... Este constituțională. Este constituțională. Ce poziție va avea PSD? Păi noi avem aceeași poziție, să respectăm legea, să aplicăm majorarea punctului de pensie, așa cum prevede legea 127. Problema de fond este că ei mai au o pârghie. Mai au o pârghie acum, s-o retrimită în Parlament. Aici va fi o problemă, pentru că juridic vorbind s-a schimbat raportul de forțe și acum PSD este în minoritate. Există posibilitatea și sunt convins că președintele nostru promulge legea, o să o are dreptul ăsta prin Constituție, s-o trimită în Parlament, s-o retrimită în Parlament și acolo, având majoritate, o să o modifice. Asta este convingerea mea și nu numai a mea. Toată lumea crede lucrul ăsta. Din 100 de oameni, dacă întrebați, 99 o să vă răspundă așa. Probabil domnul Câțu o să vă răspundă invers. Dar o vor modifica în Parlament. O altă problemă majoră, cel puțin municipiile de ședință de județ au reclamat că nu pot suporta cheltuielile cu vaccinarea. Ce veți face în Parlament? Cum veți... E vorba de legea bugetului aici, vom formula amendamente. Pentru că să vină, în momentul în care legea o să vină în Parlament, clar că vom formula amendamente în pe toate capitolele financiare, de la sănătate, administrație, siguranță publică și mai departe. Vom formula amendamente, clar, că discut, deja le avem. PSD are un proiect de buget construit în paralel, ca să arate, să demonstreze public că sunt bani pentru salarii și pensii. Deci avem un buget construit de specialiștii din cadrul PSD în
în paralel cu cel al PNL, USR, UDMR, din care noi dovedim, fără niciun dubiu, că există bani pentru majorările prevăzute în lege, că nu vorbim acum de alte negocieri. Noi vorbim de o etapizare la salarizare, 150 lei pe 2017, urma penultima tranșă, 1 pe 2, în 2020 cu 2022. Trebuia să majoreze salariile celor din sistemul public, cu excepția medicilor și asistenților care au primit în tot și magistrații, în rest tot sistemul public urma penultima etapă din legea 153 din 2017, pe articolul 38, să aplice 1 pe 2, 2020 cu 2022. Problema de fond este că acel articol e condiționat de legea bugetului. Deci nu poți să faci majorarea de 1 pe 2 decât prin legea bugetului. Dacă legea bugetului nu o să prevadă lucrul ăsta, este clar, raportul juridic o să ne spună că nu vor fi majorate salariile. Și mai avem o curiozitate, o să vă vaccinați? Da. De la Pfizer sau de la Moderna? Nu știu. Nu știu, lăsați-mă să mă documentez. Am început să mă documentez, am vorbit că la întâlnirea din 13 a fost și un medic militar, la întâlnirea din Parlament, că au fost și reprezentanții guvernului, secretarul de stat de la Ministerul Apărării, un consilier al domnului ministru Ciucă, au fost prezenți la această discuție și un medic militar. Și l-am abordat într-un alt pauze și l-am întrebat tehnic, m-am documentat. Am vorbit și cu directorul direcției medicale, un prieten de-a meu, un medic deosebit, m-am documentat. Da, n-am nimic. Nu sunt împotriva vaccinului, dar sigur trebuie să fie o informare corectă. Oamenii trebuie să fie informați corect și să nu condiționăm. În momentul în care condiționezi, se creează suspiciune. Și nu se va ajunge acolo la condiționare? Eu sper să nu. Dacă vorbim de reglementare în Parlament, eu voi fi împotriva condiționării. Lăsăm ca fiecare dintre noi să decidă. Și la ritmul cum se vaccinează? Păi asta e problema de fapt. Noi venim și discutăm acum, că obligăm să vaccinăm, dar nu putem să ținem pasul. Haideți să vedem, să vaccinăm cu ce avem, după care când o să avem un excedent. Și noi să avem... Sau la ritmul la care se vaccinează, cred că o să avem stare de alertă de 10 ani. Pe asta spun și eu. Deci noi venim cu reglementarea înaintea situației de fapt. O să vaccinăm peste 10 ani, dar venim și spune și creăm un conflict public. Dar, în fapt, noi nu putem să ținem pasul cu... Lasă, domnule, să vaccineze cine dorește, luăm cu prioritate sistemele publice, sănătate, învățământ, știu eu, poliție, cei care sunt în linia întâi, și vedem dacă avem și posibilitatea materială, în fapt, să țin pasul. După care, dacă eu vin cu un excedent pe piața asta medicală, atunci discutăm. Noi punem, creăm conflictul înainte. Ceea ce nu e regulă. Aveți vreo trezărie că a plecat în ambasadorul Americii? Ce să am? Profesorirea, am simțit ceva? Dumnezeu, l-am simțit, am bucurie. Am simțit ceva. Da. Am sărit în sus de două ori de bucurie. Deci, cam astea sunt lucrurile, ne-am ținut și ne ținem de cuvânt. Vom fi alături de cetățenii județului Călăraș. Astăzi am avut audiențe, să știți, de la ora 8 se prezentă aici. Am avut 10 audiențe. Oamenii care s-au înscris au venit. Am discutat personal cu fiecare parte. Am și rezolvat o mare parte dintre problemele lor, pentru că mie îmi place să fiu pragmatic. Și așa vom continua în același ritm. Susținut. Și vom merge direct către cetățeni. Eu cel puțin mi-am propus lucrul ăsta și așa o să fac. Cum am început în zona Olteniței, o să continui și în zona Călăraș. O să merg în localitățile noastre urbane, rurale, pentru a culege date, informații, probleme, soluții și așa mai departe. Unde vă pot găsi cetățenii care vor să vină la consultația noastră cu probleme? Unde v-ați găsit dumneavoastră, să spun? La sediul PSD. La sediul PSD, de Șoseaua București, avem secretariatul și doamna știe foarte bine, face programul. Eu vin în fiecare joie. Am să vină data la 3 săptămâni la Călăraș, pentru că am cabinetul la Olteniița, dar odată la 3 săptămâni prin rotație o să vin în municipiul Călăraș și la sediul PSD din strada București. Dimineața de la ora 8 până la ora 12, 1, 2, 3, 4, nu contează, până nu rezolv ultimul, nu plec acasă. Da. Fără discuție, avem serviciu secretariat, sunt foarte bine documentate, doamne, știu foarte bine, păstrăm legătura, mă sună. Și aseară vorbeam la telefon, primul era la ora 8, la 8 fără 5 eram și eu aici. Da. Și la Olteniița la fel, m-a întrebat de Călăraș și la Olteniița, facem iese fără la Olteniița, da.